Let me out of here now! Bă! Să nu sară geamul, te rog să nu sară geamul. Copil Balcan este bătut de părinții lui Did you Balcan. know that the game is out on Steam? If not, go get it! Ue, eu vorbesc sau tu vorbești? Taci din gură și ascultă-mă ca un băiat bun ce ești. Am încercat să joc jocul ăsta mai devreme, dar nu mi s-a filmat webcam-ul. Și a Jingle bells, jingle bells. Că nu o să dorm noapte. Deci, știu cât de cât despre jocul ăsta și ce să fac. Am uitat ce trebuie să facem. Rather be setting off fireworks. Taci din gură să terminăm în episodul ăsta un ending. Că sunt mai multe ending-uri și nu știu care. În anterior. Remember the main rule? Never eat yellow snow. Ok, gata, hai, start, taci din gură. Ce-o zis să nu mănânci zăpadă gar? Ok, taci din gură. Avem ceva pe aici. Tatăl nostru uită la meciul de hockey. Parola Andrew 2002. Nu mă întreba cum am aflat asta, nu o să vă explic. Bun, avem ăsta, dăm pe slip ca să nu se vadă. Bun, hai la tăticul. Ce faci, tăticule? Cum e jocul? Să știi că eu nu prea știu așa multe despre joc. Știu cum se deschide safe-ul ăsta. Știu că poți să te ascunzi acolo. Pe baterie. So close. Dăm floarea, după dăm asta jos. Oops. Is that noise coming from bedroom? No. I need to hide somewhere quickly. Altfel mă bate cu cureaua. I hope I don't get cut. Well done. Is someone was here? Am fost. Eu. Aaaa. I probably imagine it. Probabil ai schizofrenie. Bun, avem cheia de la ceva. Ăsta, nu? Da. Deci am găsit antifet. I need to create a smoke screen. 1, 2, 3, 4. Aveam timp. I need to go pee. Du-te și pice-te, bă. Oh damn! So much smoke. Prea mult știu. Alb. Hop, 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 Luci, ai făcut o mare greșeală. Ai închis ușa când ai ieșit din camera lui tata. I need to check if this foolish Da, mă, da. Ce formă e aia? Cine învață pe noi la școală? Who closed the door? Nu eu sunt aici. All kids are like kids, but run 3 laps around the house. Uitați, băieți, ăsta este prim exemplu de tată Balcan. Uite, vezi cum își poartă hainele. I said run. Vocea la fel. Părinții Balcan nu te iubesc, ei vor doar să te facă să suferi. Cum mă duc? Come on, faster. Că nu faci nimic cu ele. Taci din gură. Last lap. Mai am una. Uite, aici o deschis geamul. Uite-mi și afară, mă. Gata, e. Good job. Now go study quickly. Shut up. Da, dacă tu crezi că eu... Bă, sau, hai, o să ți minte. Alb, portocaliu, verde. Uite aici, o să ți minte. Deja am uitat. Alb, verde. Te vezi? Hai de capul meu și... Că avem keycard. Trebuie să dăm mesaj lui tata. Să vorbească cu gagicele. Uite, primim mesaj. Merem la mașină rapid. Să vine. Avem screwdriver care putem. Nu, m-a văzut? S-a întors, cred că. S-a uitat pe geam prostul. Și mă sperie când zic, is it just me, or? Uite, pe mine că am rămas aici. Mămica, salut! Studying, I'm just checking. Da. Ce avem de mâncare? Ok.
Avem o cheie, dar eu nu știu pentru ce e cheia asta. Am mai găsit-o, dar eu nu știu pentru ce e. I need to go pee. Du-te rapid ca să mă duc în camera ta. Așa, bă, așa mai au căcare când l-aud pe ăsta. Păi avem chestia de la radio. Dacă vreau să încerc să-i închid în camera aia. How? How much longer? Ce mă? Ok, avem asta, mai ne trebuie cuile. Hai că în timp ce se duce să vorbească cu Kajica. Iau, ei! Iau! Curul meu. Apropo, trebuie să pun asta la loc. Going again. Și vede că nu e aia acolo. Gotta go water the Christmas tree. Băi, două naibii. Terrible. Da, am fost. Oh, drop the gun to the barrel. Nu eu. Genna, come here. Or Genna. Andrew! M-am dus la prieteni. Nu stai acasă. Come out. Nu. Oh, how could you Da, miss that? tata înapoi la meci. Bun. Da, și l-a lăsat aici. Distrag pe mama sunând la sonerie. I'm coming. Nu cred că mă vede aici. Degeaba te duci în cameră că deja este nervoasă și când te vede direct te bate, chiar dacă n-ai făcut nimic. Come on. Well, Oh, you bet. Ți-am zis eu. Cred că era nervoasă dinainte. Cine naiba trebuie să mătură zăpadă? Un lucru mai balcan decât asta n-am văzut. What a lazy bone. Nu vezi că fac treabă. Dacă mai mă prind o dată o să-mi dă cureaua la cur. Nu vreau asta. Singurul loc care mai pot luta, bucătăriaș și sau camera lui tata. Adică camera unde stă el. well, and Să mergem aici, da? Băgăm. Heck has happened there? Wait a second. Let me out of here now! what's this now? Catch him! Na, și cu ce m-a ajutat? Și cu ce m-a ajutat? De ce am închis-o acolo? De ce? Nu stai aici. Nu. I'll go check the phone. Du-te și vorbea cu gagica. I-am dus să mă duc în camera lui mama. Eu nu mă ridic aici până să oprea muzica. Come here! Look at this dude. Wait till you see. Aude? This is the third time. Băi, pentru ce am închis în camera? Asta nu înțeleg. Kelly. Bun, avem ceva în cameră. Aprindem ăsta, să-l avem ready. Albastru, să luăm cheia. Și cu asta e? Ok. Is that noise coming from bedroom?
need to check. I need to hide somewhere quickly. Da. Și ce-a fost I cu hope I floarea don't aia? get caught. So, is someone was here? Nu. I guess I imagine it. Camera asta care degeaba ai. Bun, am găsit un step. Cartofi, ca orice balcan. Aaaa, pentru asta îți trebuie cheia aia. Aaaa. Am găsit o cheie. Da, să aici. Dacă facem X plus... Oh, salut, Are mă! you studying? Da, aici cu X și 0. Something spread. Ce am eu? Screwdriver. Avem o baterie. Pentru ce îmi trebuie mie baterie? Asta nu înțeleg. Putem pune asta la spălat, da, o să audă. Partea nașpa e că trebuie să o deschizi după. Is that noise coming from the bathroom? Needs me there anyway. Wait a second. Ce? Was someone here? Nu. N-a fost nimeni. Well, okay. Schizofrenico. Clean reg. E tate, învață să tragi apă. Fix când vreau să merg afară eu. O să audă că na, microondele face bip bip bip. Nu știu. Well, Ăla era albastru, cred că? Parcă era albastru. Fac o poză, că n-am chef să-ți aminte. Chiar dacă pot. I need to go. Da, fix când am eu de făcut ceva, te apucă pe tine. Albastru. Asta e călcătorul de la... Trebuie să mergem în bucătării ca să știm parola, dar... Stai jos, e curută mare. I'm coming. Du-te. Nouă, 5... 9. Pils. Bun. Putem să-l adormim pe tata. Băi, e complicat tare jocul ăsta, e să-mi bam mâna. Mai ceva ca Granny. 9, 5, 9. Bă, și aici eu nu știu pentru ce-mi trebuie toate astea. 4, 0, 7, 1. Dar ca să folosesc asta îmi trebuie Fat Cleaner. 4, 0, 7, 1. Na, dă mesajul tata. Ca să-l adormim. Something's pressing. Băi, nu numai tu. Insect spray. Hai, dormi. Wow! Deci s-aude. Nu văd ce e acolo. E pentru... e pentru control panel, bun. Deci avem parola și avem chestiile necesare pentru să spalăm. Nu, eu cred că aștept. I need to check. Ce noroc e, ce noroc. Mamă, dar greu e asta e. Nu știu, geometrii ne învață. Salut tata, ce faci? Come on, study. Da, imediat. Aștept o țără ca să umplă butoiul. Apoi iar dau mesaj și rapid încerc să pun aia acolo. 3, 2, 1. Închidem mapa. Te rog, du-te. Asta aici, stați liniștit. Bă, am stat pe pagina asta deja o oră. How much Keep longer? studying. I'm just checking. Da. Am înțeles. Să curățăm chestia asta. Dar, n-am încredere, o să fac o sună ceva, zic eu. 07... Nu știu cum naiba era. 4071. 4071. Let's run outside while we have time.
Darn it. Take the broom and go sweep the snow. N-am înțeles. Bă, dar n-am înțeles, bă. Dacă apăs pe aia, mă aude. Avem cană pentru câine. El are ciocană. Bă, mortă că am uitat. Fuck it. Să nu sară geamul, te rog să nu sară geamul. Since the mop it always clean the toilet since you're doing so well. Se bagă asta în gură dacă mă nervezi, mă. Așteptăm o leacă. Wait a second. Ce? Can be nothing for sure. I need to check the house. Da, mama morții, I need to check the house. Băi, așa de aproape eram. Așa de... Nu, că nu mai pot, nu mai pot. Nu știu ceva, trebuie să aduc un ajutor. N-am cum. Aduc un ajutor, nu mai pot. Gabriel! Vino încoa! El este copilul care se uită la Schoolboy Runaway 24/7. Închide ușa. Cel mai ușor ending care? Mai ușor ending e să dai la sonerie și mama o să se enerveze și după copii. Dacă te uiți acolo, sunt niște copii. Sunt la sonerie de vreo 20 de ori. Și trebuie să fii rapid. Wait a minute. De câte ori dai la sonerie, cu cât mai rapid mergi. Serios? De câte ori? 20 de ori? Cam așa. 20 de ori! I'm coming. I'll go check if he's Da, eu sunt aici. 1 plus 3, x plus 4, x supra 10 contă. Are you studying? Da, mă. Coming. Coming! Ai, nervoasă, mă. Dar să aude că merg mai rapid. I'm gonna lose it. Ai văzut? De-abia dacă ai apăsat și deja mergi rapid. Unul se duce la baie. Nu, că te prinde. Stop. You! Ce eu? Am văzut! Good job. Go to your room. I'll come check on you later. Shut up. Super scene asta e. Uite ce face. The circus is on the ice. Uite ce strigă. That brave there! Asta e comică, asta e faină. Nu e așa rapidă. Și o reface. Enough! Oh, oh! Nervoasă ce face. Keep studying. I'm just checking. Aha, aha. Apropo, nu, cine tot sună la ușă? Where are you going? Na, o să duci la baie. Ceva o să fac mai odată. Nu, că te... Ba da. Nu, te mare. Nu mă omor că am mai alergat atunci. Ai, moare. Vedeți, mă? O dau reface. E, no. No words. Even the doorbell. Mai una, cred că. Mereu mă uit când apăs pe doorbell. Circus is on the ice. Ți-am zis, fugi. Bă! Fugi. În sfârșit! Am văzut că când ajungi acasă
Ending 5 din nou. Bă, mai sunt 8 ending-uri. Bă, am ieșit. Asta e cel mai important. Poate în viitor o să fac cele 7 ending-uri. Azi n-am niciun chef. N-am niciun. She move fast like cheetah. Her first smell is reefer. Her best friend named Keisha. Told twin Uzis, call my Nina. You better watch your niece. I need Rome, my Doja fever. Run out of car with no lease.